De fapt, nu e al treilea. Ba, al treilea. Da. Salut, eu sunt troll. Da, și troll ne soțește. Astăzi am făcut o schimbare ca să poată să se ducă să vadă de aici de sus spectacol. Și cred că aia se plac. Îți place, troll? Da, putem zice și așa. Gura. Oh, na, bine. Nihi! Nihi! Gata. Am ajuns. Hai. Și acum acum imediat am făcut un videoclip amuzant cu casa lui Mark, să-l vedeți și pe ăla. Unde te duci? Nu știu. Da, astăzi facem un setup. Am pregătit eu. Ce faine! Nu mai să spar repede. Te ajut și eu? Da, pot. Nu, ce faci? Ăla ne trebuia. Ups, am greșit, poftim. Vreau să mă amuzui eu un pic. Nu, s-a făcut jos. Yay! Da. Dă șoseta! Bine, stai. Sus șoseta, jos O pantalonii. prima dată avem nevoie piston, de un armor stand, de quartz și de un restaurator. Unde e acel restaurator? Și uite aici. Bun. Prima dată puneți două armor stand. După aia puneți două pistoane. Apoi împingeți armor stand-ul. Bine ai să gat cu skin-ul ăsta. După aia luați două căciuli de chain, le puneți așa. După aia trebuie să bage așa. Așa, așa, așa. Și acum facem. Puteți să adăugați cum vreți voi la detalii. Evolution. Și eu acum o să fac cam așa. Da, cu un pic din asta. Și trebuie background-ul. Așa. O să fac două bloc.